7 minute de poezie cu Radmila Popovici. Semafor. Vise cameleoni, vise hiene răsupte de pui, vise maniaci la patru ace, vise legate la ochi, vise avalanșe, vise carusel fără pereți, vise lanțuri, gratii, sertare, cutii în cutii în alte cutii, vise foc, vise apă, vise de scris, de uitat, de necitit, de nepovestit, vise de nevisat, râșniță în care te zbați bob de piper până la primul hrș. Ciorchine de vise, asurzitor de mute, suflarea îți sparge timpanul, copilul îți intră sub ploape, te caută. Mamă, scoală, întârziem la școală, te gâdilă, te pișcă, te zgârie, te scoate pe tine din tine cu dinții, îți bagă soarele în nas, copilului nu-i pasă că vei scrie despre aceasta. El nu te va citi niciodată cum nimeni nu-ți va zări ruleta rusească pe care o joci la perfecție. Semaforul s-a blocat la roșu. Zebra s-a ascuns de ochii câinilor. Câinii se bagă sub roți, roțile trec, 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 ciorile car, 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 îți iei un ziar, afli că lumea s-a mutat de mult cu raiul. Traversezi. Alte poligoane. Piepten coamele timpului. Tot mai înflăcărate. La fiecare galop smulg fire lungi de pară, le răsucesc pe degetele carbonizate, zgârii cu ele nume, pe zidul râsul plânsului, numele se desprind pe rând, unele târându-se, altele luându-și zborul. Mă declară regina urmelor, ies triumfătoare în fața mulțimii de romburi, pătrate și alte poligoane, aclamând din toate unghiurile, ura! Ridic umbra steagului, inima începe a dudui imnul adormiților pe paturile de pușcă. Ultimele știri. De dimineață arșița strigă cucurigu. Geamurile își scot ca la comandă limbile afară. O nouă bârfă se întinde alene, își bea ceaiul înăcrit cu ultimele știri. Șopârile au declarat păsărilor război aerian. Imposibilului i s-a dat câștig de cauză și efect. Luna a fost confiscată de nibirieni. Bezna și-a pus capăt zilelor. Eu mă înghesui printre amintirile tale. Dacă mă prinzi, leagă-mă de dangătul unei duminici. În oglindă. Nu vă bucurați. Nu vă întristați. Obrajii mă mai țin. Sub pielea lor netedă adorm unul lângă altul ridurile bătrânilor lumii. Nu e zi, nu e clipă să nu simt cum se înghesuie la somn altele, mai adânci, mai chinuite de boli, de sărăcie, de singurătate. În fiecare noapte aud poveștile lor cutremurătoare. Atunci închid ermetic ploapele, nu cumva să țâșnească în visele copiilor. O rog pe bunica să-mi dicteze din rai rugăciunea orbului. Și orbii mă văd în oglindă, mă pictează blă. Decupându-te. Cine să-ți asculte vioara când cerul sălii crapă și plămânii tăi se zdrobesc în aplauze? Cine să-ți arunce la picioare jumătate de garoafă dacă zidul cortinei e o ghilotină
iar tu nu ai decât iluzia umărului și a bărbiei, complici ai capriciului numărul 24 de Paganini. Numai o lamă bună și foarte subțire te poate ajuta. Decupându-te cu precizie microscopică din totul, în doar tu care accepți luatul ca pe un dat și nu invers și nu altă dată și nu oricui. Abia atunci când te dezici de tălpi, ca de niște șosete rupte, cărările încep a străluci și munții te înalță. Pantofii roșii. Dinți mărunți, rod din mine ca dintr-o cutie cu pantofi roșii. Ochii mi se zbat în plasa capilarelor, gata să arunce filmele mute dincolo de veinele hrănite cu tranquilizante. De-ai ști cum își așteaptă următorul act de siguranță. De-ai putea să le asiguri chiar tu cu mâinile tale, care aprind lumânările dezmierdătoare ale adjectivelor, să mă pot scurge prin ele când rămân fără pronume. Dar exista o singură carte, să mi-o lipesc deschisă de piept, atunci când fetele mele mă vor petrece în separeul bibliovecii vecilor. Scrie-mi-o, cât mai au formă călimările, iar cerneala nu s-a ieftinit definitiv după violul digital al tastelor. Scriem despre trenuri moarte, despre avioane înțepenite între norul 6 și al 7-lea, despre dragostea ușilor de biserică, despre colbul de pe manuscrisul lui Shakespeare, încă nedescoperit, despre orice înșurubare de gând în faptă. Când mă încui în copacul meu, să-mi număr inelele, nimic nu mă mai strânge. Nimic nu mă roade, nici chiar pantofii roșii, cu care n-am sedus decât o singură dată un lup fără blană, un drum fără direcție și poemul acesta.